Măi, Sofia! Nu știu să ne depăși și pe noi vom fi așa cu asta, nu? Nimo! Mă, că și dacă ar avea ce? Păi ar fi chemat salvare, ar fi ajutat. Ce salvare? Bă, fata, noi avem 10 tone de carne în spate. Păi atunci ce să împute toate? Hai să-mi vină de la mare și împute. Hai să-mi iau să-mi mulțești și rănuțe. Hai, hai. Hai să-mi crămi. Hai de noi, hai să vezi ceva. Uite, cineva i-a pus mi-o ăsta niște aripi. Sub el, lângă el. Chiar are aripi. Bă, înseamnă că ăsta nu e omul. De ce? Bă, înseamnă că bătrâna nu m-a mințit, mă. Care bătrână? Baba, mă, baba, baba leu. Mă, nu le lătri, mă. Hai, mă, lui Constantino, știi și tu ce treabă stă vis-a-vis de noi. Da, mă, rău. Hai, mă, ci că asta, baba, o lucra la ferma de păsări. Așa. Ei, și acolo o găină, o născut, un om. Du-te, mă, eu n-am auzit așa ceva. Cât de mare trebuia să fie găina aia? Bă, stai să-ți povestesc, stai să-ți povestesc, fii atent. Fii atent, ascultă aici. Ci că tot asta vară la fermă, ori a fost soldați la lucru. Așa. Curățau cotețele, mă rog, dădeau de mâncare la găini. Ce ești? Stai la cotețele aia, știi acolo. Bă, am aștept cum sunt soldați, așa mai. Bă, unul dintre ei s-a îndrăgostit lui Lea de porumbacă. Zică, zică. Bă, faină găină. Faină. Știi cum? Zicea baba. Eu n-am cunoscut-o pe persoana. Bă, fost tare mândră găina aia, mă. Izgăină. Bă, știi cum era? Pestriță, grasă și frumoasă. Uite așa era, mă. Bă, la era nebunit după ea. Uite așa erau amândoi. Cioc-n-cioc, uite așa. Toată ziua, mă, toată ziua. Bă, ăla nu se mai despărțea de ea o clipită. Și la discote că mergeau lumea împreună. Și, deci dacă spun, bă, trebuie de mințit-o vreodată, fiată, și mai spre toamnă așa, când s-au ieftinit biletele la mare și creșeau din sezon așa, s-au dus la mamaia și s-au căsătorit. Băi, era bun nuntă din aia cam pe voi și 3 zile și 3 nopți cu invitanți. Eu nu știu, bă, fiată, dar de nuntă nu mi-a fost nimic, bă. Dar au zis că el o lua numele ei. Deza, și toată lumea îl striga porumbacul. Bă, m-am crucit, mă, bă, tu-ți dai seama, m-am crucit. Ci că el să ia numele ei, bă, frate, tu-ți dai seama, cine a mai văzut așa ceva? Bă, s-a mutat cu el în coteț. Băi, și care din ei avea proprietate pe păi, găina, îți dai seama că găina era proprietatea ei, cui trebuie să fie fost cotețul? Găina! Și să vezi minunea minunilor, că după ce s-a mutat cu ea în coteț, bă, eu am născut un fiul ăla, wow, am făcut un fiu că pe așa. Exact, mă, bă, exact. Aș, bă, pe cuvântul meu, zici mie. Maică, nu vine să cred. Pe cuvântul meu, îți spun. E incredibil. E și incredibil ce mi-a făcut să bagă. Ce să zic? Am, păi, normal că întărește vreo 5 kg. Da, bă, fiatal. Ăsta trece de 60. Sunt în mie. Gata, zic așa, uite, din privire, din privire zic. Da? Plus mă rupai, plus mă rupai. Și deșteaptă să mor. Auzi, știi la ce mă gândesc acum? Bă, nu știu la ce te gândești, dar mă îți amintești de carne. Lasă-mă carnea aia, bă, că acum ce-ți spun e important. Fii atent. Bă, ăsta ar putea fi un mare business pentru noi două. Bă, bă, tu-ți dai seama, bă, bă, îmi spargem piața, mă. Intrăm cu un produs nou. Găina gigant. Uite-te la el. Uite-te la el. O curând de afacere în urmă, ha? Ce zic? Bă, nu e rău. Știi, dacă ies bani din asta... Nu? Ce zici? Deci da, mă, dar ce dacă îi zic un bărbat, mă, că ăsta e gelos până și pe cocoș? Ce să zici? Bă, fii atent. Bă, până chestia asta pe picioare, acasă, nu înțeles, mă! Nu mai cilipești, nu mai piui! Liniște! Da? Bun. După aia vedem noi ce facem cu bărbatul. Și când începem? Chiar de mâine, ce? Mă așteptăm. Bă, dacă am ce face? Păi ce să faci, bă? Lăsă-mă aici asta, nu mai e proaspăt, mă, uite, trebuie să... Hai să-l tine! Hai să-l tine! Că avem afaceri de făcut, băi!